emoții și alte livrări de suflet astăzi din partea echipei Surpriză la tine acasă și iarăși Ulese Palari. Vă salut cu mare drag, dragii noștri. Aceeași duminică frumoasă, cu mult soare, cu mult voie bună și cu mult drag de oameni frumoși. Astăzi, pentru prima dată în satul Fundurii Vechi, Creu Năglodeni. Echipa Surpriză la tine acasă vine astăzi spre două magiate, născute în aceeași zi. Este vorba de mama și fiica, doamna Angela Gavriș și Victorița. Astăzi fac o frumoasă vârstă, mămica 45 de ani și Victorița face 10 anișori. Venim aici din partea oamenilor dragi care vor din suflet astăzi, într-o zi atât de specială și frumoasă, să le felicite din tot sufletul, să le trimită multe emoții, multă fericire, multe lacrimi, bucurie și, desigur, daruri frumoase alese cu atâta drag și grijă pentru oamenii dragi de aici de acasă. Haideți, dragii noștri, și aici aveți puțină răbdare, să facem cunoștință cu alți oameni frumoși, să cunoaștem lume frumoasă, blândă, primitoare, cu siguranță, căci poarta am găsit-o deja deschisă. Este un semn bun, deci noi ne facem prezenți cu cel mai sincer la mulți ani pentru două magiate frumoase a zilei de astăzi. La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți. Fie vă viața numai lumine, ca în lumină să viețuiți, pentru credință și fericire, doamna Angela și Victorița, să ne trăiți. Mulți ani, la mulți ani, mulți ani, mulți ani, la mulți ani să trăiți, fericiți să trăiți. Mulți ani, la mulți ani, mulți ani, mulți ani, la mulți ani să trăiți, fericiți. Bună ziua tuturor, Hristos a înviat. Surpriză la tine acasă, suntem și mă numesc Ulesea Palade. Astăzi suntem pentru prima dată în localitatea Fundurii Vechi, Raionul Glodeni. Și venim aici cu atâta drag de oameni frumoși, de alți oameni dragi. Și dacă am găsit portița deschisă, e un semn bun că nimerim într-o gospodărie primitoare și oricând gata să primească oameni noi, oameni frumoși și oameni care vor să vă livreze astăzi o emoție frumoasă din partea cuiva care vă iubește foarte, foarte și foarte mult. Vreau din suflet să vă întreb dacă dumneavoastră intuiți din partea cui venim noi și cine astăzi vrea să vă facă așa o surpriză frumoasă. Nana Lilia, da? Așa? Nana Lilia, Fidica? Așa? Și cine mai este lângă Nana Lilia? Venia. Venia. Așa? Venim aici, într-adevăr, din partea surorii dumneavoastră. Da. Doamna Lilia, venim aici din partea nepoțeilor, Janel și Dan. Denis. Denis a spus Dan, poate am informații greșite. Așa, după cum ați menționat și dumneavoastră, chiar din prima, ați spus foarte corect, probabil de acolo, din adâncul sufletului, ați răscolit răspunsul la întrebarea mea și foarte repejor ați spus că este vorba despre doamna Lilia și doi frumoși copii pentru dumneavoastră rămân. Pentru că am înțeles că foarte mult i-ați ajutat pe acești copilași să crească mari și frumoși. Și probabil ceea ce trebuie să facă doamna Lilia, la rândul său, ați făcut dumneavoastră ca soră. Fapt pentru care se închină până la pământ în fața dumneavoastră cu recunoștință, cu dragoste și mult dor pentru ceea ce ați făcut pentru ea, pentru copiii ei, împreună cu mama dumneavoastră aici acasă. Acum băieții sunt mari. Acum și-au luat și ei zborul acolo departe. Dar vedeți că în sufletul lor ați rămas ca un om drag, ca un om suflet, ca o ființă minunată care astăzi este sărbătorită și face o vârstă atât de minunată și frumoasă de 45 de ani. Iar Victorița, cea frumoasă, cea alentată, așa, alentată, mezină și născută într-aceeași zi cu mama, doar că la vârste diferite, în ani diferiți. Și astăzi, acești oameni dragi vin spre dumneavoastră cu emoții frumoase, cu lacrimi de bucurie și cu darul care le-au ales cu atâta grijă și dor de dumneavoastră. O să începem aici cu fiecare în parte. Avem această floare frumoasă pentru dumneavoastră. Victorița, avem un coșuleț finuț frumos ca și ea, să fie sănătoasă. Așa, la fel pentru dumneavoastră. O micuță atenție. Pentru Victorița, o mare atenție. Deci, o sticlă de băutură gustoasă pentru toate doamnele frumoase adunate azi în sărbătoarea dumneavoastră, cu tot dragul din partea doamnei Lilia și băieților. Și un coș pregătit cu
fructe, cu vitamine pentru voi, pentru amândouă, cele dragi, cele scumpe, cele iubite și cele minunate și omageate a zilei de astăzi. La mulți ani vouă! Uitați-vă astăzi când în familia dumneavoastră este o frumoasă sărbătoare, oamenii dragi de departe vin cu cele mai sincere urări de sănătate în primul rând. Foarte, foarte multe clipe frumoase să aveți întotdeauna în familia dumneavoastră, din partea celor oameni dragi care vă iubesc foarte mult. Și să nu uitați niciodată că faptul că sunt departe nu e o dovadă că v-au uitat. Și că au uitat tot frumosul ce ați făcut dumneavoastră, doamna Angela, pentru această minunată doamnă care se numește doamna Lilia. Cele mai sincere cuvinte de recunoștință la fel pentru dumneavoastră. Cea care ați dedicat o bună parte a vieții dumneavoastră și pentru copiii ei. Și acest lucru nu poate să o uite o mamă niciodată și probabil pentru acest fapt vă iubește și mai mult, vă este recunoscătoare și mai profund și desigur dorul și distanța copleșește fiecare zi tot mai mult și mai mult. Dar faptul că acasă sunt oameni dragi care îi așteaptă pe cei departe plecați îi face cumva mai ușor să treacă aceste bariere care stau în fața străinătății și în fața țării unde s-a născut, Republica Moldova, dar cu siguranță de bunul Dumnezeu să treacă toate neplăcerile, toată pandemia ce mai stă în calea celor dragi care nu pot să vină acasă, nu au posibilitate, să treacă totul cu bine și bunul Dumnezeu să-i aducă pe fiecare la cuibușorul lor acasă pentru cei mai minunați și oameni de suflet care îi așteaptă. Noi din suflet vă felicităm și noi, vă dorim sănătate, bucurie, lacrimi de fericire întotdeauna, emoții doar frumoase, doar plăcute și întotdeauna să aveți oameni dragi care să se preocupe ca clipele dumneavoastră și evenimentele frumoase din familia dumneavoastră să treacă întotdeauna remarcate, luate în seamă și cu cele mai sincere și frumoase aplauze care vi le oferim astăzi pentru dumneavoastră. La mulți ani! Să fiți sănătoase din suflet și dacă aveți și dumneavoastră ceva să le spuneți aici cu tot dragul. Îi mulțumesc din suflet și iubesc enorm de mult și mi-e dor tare mult de dânsă, de Denis l-am mai văzut, cu fost, dar ei de Denis cu Janel, cu Lilia, cu pandemia, poate în curând, în august, poate să vie astea și iubesc foarte mult și așteptăm să ne revedem, așa pe internet ne vedem, dar așa în realitate să ne cuprindem și să ne vedem cu, îi iubesc foarte mult și vă așteptăm cu drag acasă. Eu foarte, foarte tare mi-ai știut și vreau că mă rog să fie acasă. Vă iubesc? Da, pune. Și vă iubesc tare mult. Tu ești minunată, ești superbă, sfiți sănătoase, vă bucurați întotdeauna de anii care trec și să lăsați în fiecare zi cât e un fapt frumos, cât e un pas făcut frumos, hotărât pe calea vieții, iar dumneavoastră aveți încă de crescut frumos această minunăție de fată, să o educați la fel cum ați depus suflet și în acei băieți care sunt deja mari, frumoși, acolo departe și vă duc dorul și vă poartă respectul și toată dragostea. La mulți ani din tot suflet, să fiți sănătoase! Surpriză. Tot dragul. Pentru așa minuni de oameni, face. Se merită. Sănătate și o zi că mai plăcut să aliți. Mai vrei una, așa? Dar mai și mai. Spune, nu știu nici. Da, n-am idei.